Puțină lume cunoaște profeția făcută de Petrache Lupu, un cioban gângav din naștere și analfabet, căruia i s-a arătat Dumnezeu la sărbătoarea acoperământului Maicii Domnului din 1 octombrie 1935, pe izlaz, la marginea satului, unde păstorul se afla cu animalele. Petrache Lupu avea 28 de ani când a fost martor al primei minuni din viața sa. În ziua de 31 mai 1935, într-o vineri, trecând Petrache prin dreptul a trei buturugi din pădure, i-a ieșit în cale un bătrân cu barba albă și lungă până la brâu, cu mustăți foarte lungi și împreunate cu barba. În loc de îmbrăcăminte, avea peste tot numai păr alb ca mătasea, care îi acoperea corpul până la degetele picioarelor, ca un fel de sarică ciobănească. Moșul, cum îi spunea Petrache, stătea în aer la vreo două palme de pământ. De la el venea un miros așa de frumos, cum nu se întâlnește la nicio floare pe câmp sau în grădină, ceva care aduce cu mirosul de smirnă. Ciobanul i-a povestit preotului din sat că personajul misterios care i-a apărut cu înfățișarea diafană l-a avertizat că va fi foc dacă oamenii nu se îndreaptă în credință. Viziunea s-a repetat timp de trei ori, în trei vineri consecutive. Potrivit spuselor lui Petrache Lupu, moșul i-a spus așa: un mare imperiu va cuprinde Europa și România Sfântă va fi cucerită fără să se tragă cutunul. Mai mult, poporul mințit și ademenit va dori să fie cucerită țara lui Decebal și a lui Traian. Mari nenorociri se vor abate asupra românilor. Se vor băjeni cu milioanele, vor fi inundați și cu tremure mari, secetă mare, furtuni din senin. Doi ani, România, Europa, toată lumea, o să fie cuprinsă de o nouă boală, o nouă ciumă. Bogatul o să ceară săracului adăpost și mămăligă. Țara o să fie trădată de cei care o conduc, iar banul o să fie singura religie. Degeaba preoții și vlădicii or să ridice crucea lui Hristos, că nu vor fi ascultați și lumea o să râdă de ei. Hoții o să fie domni. Mai mulți ani, România o să fie bârlogul tâlharilor și va avea felinarul roșu drept stemă. Războiul o să ne bată la ușă și disperarea își va găsi sălași în sufletul românilor. Când o să piară ultimul trădător de țară și toți românii se vor pocăi, toți se vor întoarce acasă, o minune se va întâmpla și Maica Domnului o să-și întindă acoperământul peste grădina ei, salvându-ne pe toți, pe toți românii, și aducând pace, bunăstare și bucurie. Așa să ne ajute Dumnezeu! Este absolut tulburător cum un țăran neștiutor de carte a văzut cu atâta claritate la aproape un secol în viitor. Felinarul roșu drept stemă se referă la perioada dictaturii comuniste. Marele imperiu care a cuprins Europa este Uniunea Europeană. Ei ne-au cucerit fără să tragă cutunul. Perioada în care s-au băjenit cu milioanele. Conform dicționarului, a băjeni înseamnă a-și părăsi vremelnic casa, provincia sau patria din cauza invaziilor dușmane, a persecuțiilor politice sau a asupririi. Noua boală, noua ciumă care a cuprins România, Europa și întreaga lume, este evident boala COVID. Mai rămâne să se împlinească partea bună, cu salvarea tuturor, cu pacea, bunăstarea și bucuria, prin ajutorul Sfintei Fecioare Maria. În acea vară a anului 1935, vestea că Dumnezeu s-a coborât pe pământ, arătându-i se unui cioban de la Maglavit, s-a întins în câteva zile, în tot Bărăganul, din sat în sat și din cătun în cătun, până a ajuns mai departe în Moldova și Transilvania, ba chiar până în Maramureș, dând naștere unuia dintre cele mai ample fenomene religioase din România,
care a adunat sute de mii de oameni veniți din toate județele țării, deopotrivă intelectuali, preoți, politicieni și țărani, pentru a vedea locurile în care s-a săvârșit minunea. Sute de ziariști și fotografii români și străini au venit la Maglavit pentru a relata despre ciobanul care l-a văzut pe Dumnezeu. Biserica Ortodoxă a rămas însă mai mereu circumspectă în privința poveștii lui Petrache Lupu, însă sătenii din Maglavit au reușit să construiască o mănăstire pe locul unde Petrache ar fi avut viziunile. Se spune că după ce a văzut aceste viziuni, Petrache a căpătat iluminarea și darul clarviziunii, fiind inspirat de la Dumnezeu să vadă evenimente din viitor. Înainte de a muri, le-a spus oamenilor să se roage, pentru că răul o să vină peste România, întrucât conducătorul a fost omorât de Crăciun. Tot referitor la români, Petrache Lupu a mai spus: dacă nu vă pocăiți, din steaua mare care vine de la răsărit, va curge mult sânge pe pământul ăsta și va fi foamete mare și mare suferință. Petrache Lupu s-a născut pe 12 octombrie 1907 în comuna Maglavit, județul Dolj. La vârsta de 4 ani, Petrache și-a pierdut tatăl, iar la puțină vreme, mama sa s-a recăsătorit, trimițând copilul să păzească turmele de oi. Nu a mers la școală, nu doar fiindcă era surd și avea un fel de peltic de a vorbi, ci fiindcă la școală mergeau conform cutumelor vremii doar copiii înstăriți. La vârsta de 8 ani, Petrache Lupu cunoștea momentele de început ale războiului, cu soldații nemți, unguri și bulgari, care au ocupat inclusiv Maglavitul, instalându-se în casele oamenilor. Grozăviile petrecute atunci, imaginile cu prizonieri și soldați grav răniți, nu aveau cum să nu-și pună amprenta asupra existenței tânărului. Până când a împlinit 21 de ani, Petrache avea să-și ducă zilele prin luncile de lângă Dunăre, alături de oi și de câinele de pază, aceasta fiind imaginea tânărului despre firescul vieții rânduit de Dumnezeu. Oieritul, această ocupație ancestrală, avea să-i transmită lui Petrache smerenie, modestie, umilință, cinste și supunere. Petrache Lupu a murit în 1994 în satul natal la 87 de ani. În urma lui a rămas o legendă și o mănăstire deschisă în anul 2019.